Salutare, băieți și fete, pasionați de sport, dar și de tehnologie. Astăzi o să vorbim despre un monstru al smartwatch-urilor, care acum devine și Pro. Avem o premieră, așa cum ați văzut mai devreme, avem Garmin Fenix 8 Pro. E lansat de doar câteva zile și în teste cam tot de atâta timp. Ceasul ăsta promite însă deja să ne salveze viața în off-grid, să-ți antreneze corpul cu AI și să-ți lumineze ecranul ca soarele la prânz sau măcar drumul către toaleta de acasă ori la cabană, cu lanternă. Are ecran microLED revoluționar, conectivitate prin satelit integrată și o baterie care ține săptămâni, cu steluțele de rigoare. Așadar, merită banii aia grei? Păi hai să aflăm împreună. Și acum hai să trimit localizarea mea. Connect to satellite. Next. Turn to face the satellite. Se trimite mesajul. Yay! Ia. S-a dus. Da. It's sent. Da. Moment de piele de găină, este o premieră pentru prima dată când trimit un mesaj de pe ceas prin satelit. Cred că o să avem comunicare prin satelit înainte să avem 5G adevărat în România. Acum îl sun de pe ceas prin conectivitate LTE, el mă aude, dar eu nu-l aud, dar am auzit soneria. Acum ar trebui să te aud. Yes, era muted. Mă auzi, Vlad? Eu te aud? Excelent, în sfârșit. Yes, l-am sunat pe Vlad de pe ceas, fără să fi băgat eu SIM în ceas, că a băgat Garmin, dar am plătit eu abonamentul. Dacă era după mine, astăzi filmam din vârful munților. Cel mai probabil de undeva din munții Maramureșului, unde salvatorii de acolo sunt binecuvântați cu lipsa semnalului de telefonie mobilă. Și aș putea să vă arăt cum funcționează comunicarea prin satelit cu un device mobil. Astăzi cu un ceas. E pentru prima dată când voi da un mesaj prin satelit de pe un ceas. Pot să simulez asta în oraș, dar cu siguranță va fi mult mai folositoare atunci când te duci la capătul lumii. Cum am făcut, spre exemplu, în ianuarie, când am testat de la Garmin acel InReach Mini. Uite-te la asta! Uite-te la asta! I remember that. Just look at this! Uite-te la asta! Yeah. Scula aia mică pe care aveam atârnată eu de rucsac în timp ce mergeam pe coclaurile din Uganda, unde, de asemenea, oamenii nu au fost binecuvântați cu acoperire GSM, 2G, 3G, niciun fel de G. Așadar, comunicarea prin satelit, chiar și în 2025, rămâne valoroasă nu doar în Africa, ci și în România. O să vă confirme salvatorii montani, pentru că operatorii noștri de telefonie mobilă încă nu au făcut densificarea 100% a suprafeței. Vei găsi pe site-urile operatorilor mobili tot felul de formulări de genul: oferim acoperire pentru mai mult de 90% din populație, nu din teritoriu. Teritoriul este ceva mai mare și sunt locuri frumoase în țara asta unde poți să te uiți de jur împrejur pe zeci de kilometri și să nu vezi țipenie de om și nici țipenie de stâlp de telefonie mobilă. De aceea avem așadar nevoie de comunicare prin satelit. Ce încerc eu să vă povestesc astăzi este că dacă operatorii de telefonie mobilă mai fac multe greșeli, cum s-a întâmplat, spre exemplu, în ultima perioadă, cu tot felul de scăpări de genul ăsta de date ale utilizatorilor, dacă nu își îmbunătățesc rețelele și nu ridică viteza, vom vedea din ce în ce mai multe opțiuni de comunicare prin satelit care încep să devină interesante. Cea pe care o să-ți arăt eu astăzi începe de la 10 euro pe lună pe ceas. Și deja încep să mi se aprindă și mie niște beculețe, pentru că vrei să poți să dai de oameni sau să fii găsit. Există și versiuni mai avansate și aud inclusiv de la Elon Musk o teorie conform căreia a investit foarte multe miliarde de dolari pentru a cumpăra frecvențe, astfel încât sateliții lui, până la sfârșitul acestui deceniu, să poată comunica cu telefoane mobile. Nu cu telefoanele de astăzi, ci cu niște telefoane care să aibă frecvențe deschise pentru comunicare directă cu satelitul. Mai avem așadar vreo 5 ani până acolo, minim. Hai să fim serioși, Elon Musk a mai făcut promisiuni că până la sfârșitul unei perioade. Dar viitorul este clar, comunicarea între om și satelit e mai aproape ca niciodată. Iar astăzi, încă o dată, pot să-ți arăt o soluție pe încheietură. Nu este singura. Aud niște informații de genul că inclusiv Ultra 3 de la Apple ar putea să facă același lucru. Abia aștept să testez și chestia aia când o să am un Ultra 3 și un plan compatibil cu acoperire în zona asta geografică. Fenix 8 Pro vine în varianta asta de 51 de mm și o greutate de doar 73 de grame cu această curea de silicon. Varianta de 47 de mm e similară, tot 73 de grame. Ecranul 1,4 inch pe microLED,
cu 2000 de niți constant, 3000 de niți la vârf. E cel mai luminos din industrie. MicroLED este așadar vedeta, dar nu e ăsta. Eu sunt pe ăla opțional AMOLED la doar 2000 de niți. Nu e rău. Protecție cu Gorilla Glass 3, Always On, Touch plus butoane fizice, așa cum ne-am obișnuit. Pentru procesare se bazează tot pe Garmin Elevate Gen 5 cu un pic de AI pentru training. 32 de GB de stocare, fără microSD evident, dar poate să țină hărți, playlist-uri de pe Spotify și nu numai, și chiar aplicații compatibile pe care le vei descărca din Connect IQ, magazinul lor. Bateria de 500 de mAh poate ține așadar până la 16 zile în modul smartwatch și coboară până la 2 zile cu full GPS. Da, poți să-l încarci în vreo 2 ore, însă cam cât face o pauză la un ultramaraton cu același cablu pe care o să-l rătăcești destul de ușor. Trebuie să remarcăm un lucru, că de când folosesc Messenger-ul, am activat datele mobile. Vezi, am 3 bare din 4. E prima dată când văd iconița asta pe un ceas Garmin și autonomia altfel excelentă de 2 săptămâni a coborât la 3 zile. Dacă vrei date, uite, vezi, și mi-apare și aici. Uite, vezi, cu bateria la 45%, încearcă să se conecteze măcar prin Bluetooth, nu mai are ajutor de nicăieri, da? Cu toate astea, cu 40% baterie, mi-a crescut autonomia la 9 zile. Pentru că nu mai are modul LTE. Battery Saver până la 29 de zile, așadar poți să stai cu bateria până la o lună, dacă nu vei folosi însă satelitul și nici măcar LTE-ul și nici prea mult Bluetooth. Însă e bun modul acela dacă vrei doar să-ți monitorizezi un hike foarte lung, ca o expediție și încă o dată, poate nu ai acces la curent. Dar hai să vorbim despre partea cea mai importantă la aceste ceasuri, partea de senzori. Avem ECG, SPO2, HRV, body battery dintr-un calcul, sleep coaching și detectarea nepurilor. Poate să-ți monitorizeze peste 180 de sporturi cu sau fără GPS, multi-GLONASS, o grămadă de hărți topoactive și așa mai departe. În partea de sporturi nu o să intru, Garmin știu foarte bine ce fac acolo, au ceasuri pentru majoritatea sporturilor pe care le-a inventat omul și câteva în plus. Mă interesează astăzi însă mai mult partea de conectivitate, pentru că avem așadar noutățile pe care le vom diseca aici. LTE pentru apeluri independente, dar și mesaje. Acum îl sun de pe ceas prin conectivitate LTE, el mă aude, dar eu nu-l aud, dar am auzit soneria. Speaker, ia. Volume muted, unmute, gata. Ia, zi acum. Acum ar trebui să te aud. Yes, era muted. Mă auzi, Vlad? Eu te aud? Excelent, în sfârșit. Yes, l-am sunat pe Vlad de pe ceas, fără să fi băgat eu SIM în ceas, că a băgat Garmin, dar am plătit eu abonamentul. Deci mă aud? Acum te aud, da. Acum, telefonul nu este legat la ceas. Cel puțin nu este legat prin Bluetooth. Dar ceasul meu are de aseară un abonament premium la Garmin pentru conectivitate nu doar prin satelit, ci și prin LTE. Am date pe ceas. Aici văd ultimul mesaj pe care ți l-am dat eu la 10:22, acum 8 minute, și o să-i dau refresh. Și pentru chestia asta, ceasul meu va căuta orice fel de formă de conectivitate ca să verifice mesajele recente. Nu se întâmplă instantaneu, dar nu e ca la WhatsApp. Uite mesajele de la Vladilovan. Au început să intre. Îmi vin mesajele prin LTE în momentul ăsta. Hai să vedem, să intrăm la Vladilovan, care mi-a trimis localizarea lui. Ce poți să vezi? Uite, asta e mesajul pe care ți l-am trimis eu, asta e mesajul de la tine, tu mă întrebi unde sunt și mi-ai trimis localizarea. Și pot să o văd pe ceas și pot să vin la tine. Nice. Și am și hartă, pentru că pe ceasurile de la Garmin ai Garmin Maps, care sunt destul de complete. Nice. Pot să dau drumul la navigație către tine și o să fie un hike, nu că nu pot. Și trebuie să pornesc în căutarea și salvarea colegului meu, care este la 40 de metri de mine, cel puțin acolo mi-a dat ultimul check-in. Drăguț? Mișto. Toată chestia asta s-a întâmplat doar pe ceas. Aici, pentru că ceasul s-a conectat direct la un stâlp de telefonie mobilă, a reușit să ia datele așadar prin LTE fără să apeleze la satelit. InReach built-in pentru conectivitate satelit și mesaje și SOS. Și eu să mă duc aici, vă spuneam, la conectivitate. Uite, am aici InReach Plan și pot să văd toate datele abonamentului meu InReach. Pentru a folosi funcțiile astea ai nevoie de acest abonament. Dau refresh, se conectează la satelit sau la date mobile direct ceasul, că nu l-am conectat prin Bluetooth la telefon, nu vreau să-l ajut. Și hai să vedem ce îmi zice. Uite, mesaje prin satelit, pot să dau check-in-uri nelimitate și apeluri prin LTE de pe ceas. O să mă duc aici la partea de conectivitate, Watch Settings, Connectivity, LTE and Satellite. Și aici
am modul LTE și satelit sau pot să-l forțez să rămână doar pe satelit. Și acum am dezactivat modul LTE, o să ne ducem doar la satelit la nevoie, bateria s-a dus la 2 zile, o să se actualizeze. Mai avem Bluetooth, ANT+, Wi-Fi și Garmin Pay cu NFC. Rezistența rămâne exemplară la 10 atmosfere, de la minus 20 la 60 de grade va rezista la temperatură, plus, încă o dată, rezistență mecanică la standarde militare. Desigur, pentru militare există și seria aia Tactics, mult mai valoroasă. Așadar, partea care o să usture e prețul. Ăsta de la mine e vreo 1300, dar cel cu microLED se duce spre 2000 de euro, dacă o să-l găsești la început. Dar mai e și abonamentele. InReach începe de pe la 9,99 pe lună în euro, iar eu am testat versiunea premium de 60. Însă ca materiale este bun, este robust, bezel din titan, policarbonat, tot ce vrei. La 51 de mm însă s-ar putea să fie cam bulky pe încheieturile mici, dar se simte solid, nu greoi. Și când spun asta că nu e greoi, chiar nu se simte chiar așa greoi pe mână. Dar trebuie să fie pentru că e rezistent. Vă spuneam, până la 100 de metri adâncime, mai ales pentru cei care fac scufundări libere. Este bun pentru praf, pentru umiditate, dar și șocuri, inclusiv temperaturile alea extreme. Una dintre părțile mele preferate la ceasurile astea mai nouă este lanterna. Am flashlight cu LED pe 5 intensități, de la alb, care te orbește chiar și ziua, dar mai ales lumina roșie bună noaptea ca să nu te trezească. Dar cea mai interesantă, după partea de satelit, rămâne asta. Lanterna devine din ce în ce mai puternică, dar rămâne valoroasă din punctul meu de vedere. E o chestie specială să poți să umbli prin casă, în creierii nopții, cu ceasul la mână și să nu te împiedici. E important pentru unii ca mine, care nu prea au somn noaptea. Comparativ cu predecesorii, Fenix 8 Pro așadar e mai gros însă cu 2 mm decât Fenix 8 standard și mai greu cu vreo 5-10 grame. Dar eu cred că merită dacă vrei microLED și conectivitate satelit. Fetelor, îmi pare rău, nu vine însă pe 43 de mm spre deosebire de Fenix 8 normal. Cred eu că de vină este aceeași baterie de care vă spuneam, dar și antenele alea care totuși trebuie să aibă o oarecare mărime pentru a vedea satelitul. Fenix 8 Pro așadar e luminos la exterior, dar magia înseamnă mai ales acel microLED de care vă spuneam, care e un game changer și în tehnologia de televizoare, dar acum iată și pe ceasuri. 3000 de niți înseamnă vizibilitate perfectă în soare orbitor. Aș vrea să pot testa așa ceva, poate în curând. Și reușește să fie mai eficient decât AMOLED-ul de la mine. Mai eficient și decât Apple Watch-ul și nu o să distrugă bateria. Mai ales când folosești pe Always On, aprinde doar pixelii de care are nevoie. O parte complicată este că vei fi obligat să înveți sistemul de butoane de la Garmin și o să-ți ia săptămâni sau luni, dar, una peste alta, ceasul ăsta este un upgrade major față de Fenix 7. Hai să vorbim despre upgrade-uri față de generațiile anterioare. Față de Fenix 7, ăla avea doar MIP sau AMOLED la tehnologie de ecran și în niciun caz luminozitatea asta. Fenix 8 standard are deja un AMOLED bun, da? Îl testez și eu, merge bine, până la 2000 de niți. Dar microLED-ul ăla de pe Pro de acum e viitorul. Mie mi se pare că este mai bun, pentru că e și mai durabil, e tot ce trebuie. Da, Apple Watch Ultra are LTPO și poate ridica și el până pe la vreo 3000 de niți, dar bateria nu o să ține mai mult decât 2 zile pline. Huawei Ultimate, aici încă nu pot să-l compar pentru că noua generație nu e lansată încă, vine în câteva zile. Mai stai un pic pentru un review și cu ăla. Așadar, bateria e unde Garmin încă domină. 16 zile de smartwatch, 48 de ore cu GPS multiband, cu muzică, de 4 ori mai mult decât Apple Watch Ultra 2 sau 3 și până la 3 ore maxim, da, de autonomie în condițiile astea. Față de Fenix 7, ăla ținea aproape la fel, dar cu siguranță mai mult din cauza satelitului. Garmin câștigă la acest endurance dus la extrem. Am testat, da? Pentru după o săptămână de notificări, trekking zilnic și 2 ore cu GPS, încă mai ține bateria, incredibil. Doar că am reușit să o zemuiesc foarte tare atunci când am început să folosesc LTE-ul și satelitul. Deci va trebui să ai o baterie externă sau un panou ca să-l încarci în sălbăticie. Despre conectivitate aș mai insista doar la câteva lucruri. LTE-ul este bun, dar este tot o rezervă și o să-l taie automat atunci când te legi la telefon. În momentul în care simte Bluetooth-ul, dezactivează și satelitul și LTE-ul încorporat. Va apela la ele doar dacă deschizi Garmin Messenger și dacă dai tu refresh sau dacă ești în timpul unui antrenament care cere conectivitate. Din punct de vedere tehnic, pentru cei pentru care contează, conectivitatea LTE se face peste rețele de telefonie de la noi. Nu știu încă care dintre ele,
dar pe asta se va baza. Așadar, dacă vezi un stâlp de telefonie, o să-l vadă și ceasul. InReach-ul însă folosește conectivitate prin satelit, inclusiv partea de SOS. Ci că folosesc rețeaua Skylon, nu Iridium data asta, și este ideală în off-grid, dar tot spre sud trebuie să te uiți, da? Hai să mergem așadar la Messenger. Open Messenger. Am comenzi vocale pe ceas. Fără internet. Deci poate să recunoască chestii. Mă duc din nou la tine și acum hai să-ți trimit localizarea mea. Connect to satellite. Next. Turn to face the satellite. Și satelitul este spre sud. M-am aliniat cu satelitul. Fii atent că mă învață cum să-l țin ca să am acoperire. Deci trebuie să îndrept ceasul către sud. Am aliniat ceasul în momentul ăsta cu satelitul. Se conectează la satelit. Cam asta ar să fie unghiul. Trebuie să văd sudul. Sateliții sunt din constelația Iridium, dacă nu greșesc, și ei văd sudul. Uite, am 2-3 linii. Se trimite mesajul. Yay! Ia. S-a dus. Da. It's sent. Da. Moment de piele de găină. Este o premieră. Pentru prima dată când trimit un mesaj de pe ceas prin satelit. Cred că o să avem comunicare prin satelit înainte să avem 5G adevărat în România. Ia, Vlad. Ia, hai încoace, hai să vedem. A venit mesajul? Da. Asta este. Uite că mi-a trimis localizarea. Da. I-am trimis localizarea. Aici. Practic, ceasul meu a trimis coordonatele GPS și acum ia trimitem tu un mesaj înapoi. Acum să vedem dacă putem să primim și noi mesaje. Poți să trimiți și mesaje text. Teoretic poți să atașezi chiar și poze sau mesaje vocale, dacă nu greșesc. Însă, cel mai important atunci când ești departe, ai nevoie de măcar un semn de viață. Văd aici iconița că satelitul ar funcționa și mi-a venit un mesaj de la Vlad Ilovan prin satelit. Nu pot să cred. Hello, am primit locație. E adevărat? Și cu tot cu locația. Și cu tot cu locația ta. Una peste alta, cred că merită upgrade-ul față de Phoenix 7 dacă vrei acea conectivitate off-grid. Altfel, Phoenix 7 8 Pro e încă top la un preț foarte bun de până în 800 de euro. Dacă tu nu ai însă nevoie de luminozitatea extremă, Phoenix 8 AMOLED la până într-o 1000 s-ar putea să fie suficient pentru cei mai mulți dintre noi. Eu încă nu simt nevoia să fac upgrade-ul decât poate pentru expediții. Față de Apple Watch Ultra, Garmin va câștiga la baterie, vă spuneam, dar și la GPS multisport, care este superior încă. Are hărți offline, este ideal pentru cei care fac aventuri foarte prelungite, însă Apple rămâne mai bun la toată partea de integrare cu aplicațiile, cu Siri și toate lucrurile astea. Da? E un ecosistem mai drăguț și mai bine finisat pe partea de aplicații mai intuitive. Huawei Watch Ultimate o să fie varianta mai ieftină în zona de super premium. Baterie bună la 14 zile în 800 de euro, AMOLED mare, ecran mare rotund, tracking solid pentru EKG și temperatură, dar Garmin are mai multe moduri sport, vreo 80 în plus. GPS-ul ci că ar fi tot cam pe acolo, poate un pic mai precis, nu pot să bag mâna în foc, însă Huawei parcă e mai bun pentru ecosistemul celor care sunt pe Android. Sleep tracking-ul este relativ similar între cele două, mi se pare că Garmin este un pic mai optimist în legătură cu scorul de somn, însă dacă ești deja în ecosistem o să-ți fie un pic familiar și o să vrei să stochezi datele în continuare în aceeași aplicație. Dincolo le poți salva însă inclusiv în Android, în Google și așa mai departe. Dincolo de comparațiile astea, cel mai important criteriu de selecție o să rămână prețul. Până la 2000 de euro pentru microLED este mult. Mai adaug abonamentele de care îți spuneam, de la 10 euro până la vreo 60, software complex pentru începători și doar 32 de GB de stocare, deși pentru mine nu este o problemă. Astea sunt limitările la care trebuie să te uiți. Așadar, este, înainte de orice, un ceas pentru aventurieri și oameni super pasionați de multisport care chiar se duc la capătul lumii și puțin dincolo. Oriunde există o constelație de satelit, o să ai conectivitate și pentru mine asta este vestea cea mai importantă. Îmi place Phoenix 8 Pro pentru următoarea expediție la care mă gândesc sau chiar pentru munții României. Salvatorii noștri se vor uita la acest clip și cred eu că o să zică îl vreau. Pentru că, din păcate, în 2025 mai avem încă bucăți mari din țara asta care, exact cum ziceam, nu sunt încă acoperite de semnal LTE. Deci nu e doar pentru aventurieri și cei care vor să aibă ultima tehnologie să spună că au satelit pe încheietură, ci și pentru cei pentru care viața chiar contează și altfel nu pot fi găsiți. Sunt niște situații absolut ciudate în care salvatorii sunt trimiși în misiune și șefii lor nu aud de ei până când nu se întorc înapoi în prima localitate conectată la telefonie mobilă.
nici stațiile nu pot să bată neapărat prin anumite canioane și conectivitatea prin satelit mai există o alternativă doar prin Starlink, dacă vor să aibă conectivitate de date cu încă un device și o baterie în plus. Când urci pe munte, greutatea contează. Să ai conectivitate la satelit pe același device pe care poți vorbi, să-ți monitorizezi, să ai busolă, să ai hărți și să poți să vorbești cu cineva de acasă, mi se pare game changer. Uite, am conectivitate prin satelit. L-am întrebat pe Vlad ce face. Văd că am conectivitate prin satelit. Ia dă-mi un mesaj. Îmi dai un mesaj? Să dă. Mi-ai dat? Acum. Ia să vedem. Mi-ai dat mesaj acum. Deci să vedem câte secunde ia până îl primește înapoi prin satelit. Check messages. A verificat. Bine tu. Și am răspuns. Problema cea mai mare la comunicarea asta prin satelit este că avem un device mic, o antenă mică, o baterie mică, care trebuie să, nu doar să primească, că de primit este ușor, pentru că GPS-ul înseamnă să primești semnal de la satelit, dar prin comunicarea cu sateliții GPS tu nu trimiți date în sus, ci doar primești informație de la un satelit care trece și prin calcule în interiorul device-ului știi care este data, ora și locul unde te afli, așa te poziționezi GPS. Când vine vorba însă de a trimite mesaje, poți nu doar să primești, că de primit, vă spuneam, este ușor, ci trebuie să și trimiți. Și stai să te gândești cât de departe am ajuns. De pe încheietura mea, vorbesc cu o chestie care se învârte cu 27.000 de kilometri în jurul Pământului. De fapt, nu, astea sunt staționare. Ele se învârt în spațiu, dar rămân fixe raportat la poziția mea. Complicat, nu? De-aia sunt atât de încântat de acest Fenix 8 Pro, care în momentul acesta este cel mai avansat ceas multisport de pe piață. De departe. Abia aștept să văd competiția cum vine din urmă, dar Garmin au luat avans, însă nu e pentru oricine, nu doar ceasul este scump și abonamentele și nici măcar n-am intrat în partea de antrenamente cu AI, unde va trebui să plătești pentru încă niște integrări destul de început. Aș vrea să văd îmbunătățiri pe partea aia pentru că în cloudul celor de la Garmin sunt foarte multe date de fitness ale multor utilizatori. Eu cred că dacă antrenează un AI suficient de competent, pe baza doar a datelor pe care le-au colectat de la mine, îmi pot face niște recomandări cu adevărat folositoare. Pentru că în ecosistemul lor nu există doar ceasuri, există și cântare și există multe alte device-uri pe care le pot folosi, din care pot învăța, iar AI-ul poate să agrege din toate sursele. Dar asta este doar așa un salut către dezvoltatorii de acolo care văd cât de mult muncesc pentru a aduce funcții noi pe aceste ceasuri, care devin din ce în ce mai sofisticate, mai avansate. Și le suntem recunoscători că ne aduc inovație. Încă mai avem motive să spunem wow în fața acestei tehnologii. Felicitări încă o dată celor de la Garmin pentru acest ceas și felicitări celor care o să și-l permită dacă este cu adevărat folositor. Dă un like dacă ți-a plăcut acest clip, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!